polițiștii rutieri recomandă șoferilor ca în condițiile unui carosabil umed să ruleze cu viteză redusă, adaptată condițiilor de drum, să fie mai atent și calm la volan, fără să bruscheze comenzile vehiculului. Fiecare manevră în trafic trebuie să fie efectuată numai după o temeinică asigurare. Oamenii legii mai spun că este indicat ca șoferii să nu frâneze brusc, să păstreze o distanță suficientă față de autovehiculul din față. Pietonii trebuie să circule numai pe trotuare, traversarea străzii să o facă pe locurile special amenajate, la culoarea verde a semaforului electric și numai după ce sunt siguri că intenția lor de a traversa a fost observată de șoferi.